acolo, stați acolo. Dreapta înainte, stânga înapoi. Dreapta înapoi, stânga înainte. Stă dreapta, stă dreapta. Stânga înainte, dreapta înapoi. Nu? Dreapta înainte, stânga înapoi acum. Hai, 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 hai. Ne răsucim perfect. Toți înainte. Stop dreapta, stop dreapta. Dă stânga tare, dă stânga tare, dă stânga tare. Stânga tare, stânga tare. Dreapta, dreapta, dreapta. Dreapta. Stai acolo în barcă. Toți înainte. Stânga înainte, dreapta înapoi! Stânga înainte, dreapta... Nu contează, dreapta înainte, stânga înapoi! Hai, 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 hai! Toți înainte, hai! Stop, dreapta! Hai! Hai!